Măi, cred că are de-a face cu modul în care părinții mei au abordat perioada mea de adolescență. Ei au fost destul de lejeri în abordare, adică m-au lăsat să fac majoritatea lucrurilor pe care le-am vrut. Și oarecum nu aveam pe conștiință lucrul ăsta că mamă, că ce spune mama, era nu, ce se întâmplă cu mine, ce spun eu despre mine. Și cred că gândirea asta e cea mai folositoare când suntem mai ales în perioada de adolescență, pentru că se reflectă grija asta nu asupra cuiva, nu avem acea sperietură, fie că vorbim de vai ce o să spună părintele sau vai ce o să se întâmple cu o notă sau vorbim de orice autoritate. Autoritatea ar trebui să fie în noi, când noi avem responsabilitatea și gândirea noastră e măi, ce fac eu are consecințe asupra mea și eu am libertate deplină asupra acțiunilor mele, ce vreau eu să fac, adică vreau să ajung ok sau vreau să am X vicii.